Salutare, oameni buni! Și că în ultima vreme sunt tot mai multe discuții pe partea de Lucid, pe partea de Amazon și cum ne va dezactiva toate listingurile dacă nu ne conformăm și nu ne înregistrăm pe Lucid până în data de 15. Așa că astăzi o să vă arăt cum să faceți această înregistrare, care este absolut simplă. Bun, intrăm pe pagina de Lucid, vedeți linkul, o să-l pun și în descriere ca să vă fie foarte ușor să-l accesați. Aici avem mai multe categorii în care putem să ne registrăm. Bineînțeles, noi trebuie să ne limităm la categoria din care facem parte. Din ce observați în prima categorie se adresează producătorilor, importatorilor online, distribuitorilor, retailerilor, deci e categoria noastră. Dăm start procesului de înregistrare și ni se cere să completăm următoarele date. Numele companiei și punem numele companiei noastre și limba în care vrei să primești e-mail-urile de comunicare. Dacă dorești în germană, o lași în germană, dacă dorești în engleză, setezi engleză. Acum, persoana desemnată cu care se va discuta întotdeauna, de exemplu tu, dacă e compania ta și tu ești administratorul, bineînțeles că tu o să apare aici. Domnul, doamna, titlu academic, profesor, doctor, nume de familie și prenume. Date de conectare. Nu ne conectăm cu aceste date, fiindcă sunt ale mele. O să ni se ceară un e-mail, o adresă de e-mail, ok. Am completat cu adresa de e-mail, o parolă, repetăm și cam ăsta ar fi primul pas. Și dăm Create Login. Parola nu este bună, bineînțeles, trebuie o parolă mult mai complexă. Repetăm. Foarte bine. După ce ați dat Submit, o să fiți redirecționați către această pagină unde vă spune că loginul vostru a fost configurat și că v-a trimis un mail de activare. Așa că intrați pe mailul pe care l-ați băgat în înregistrarea anterioară și confirmați loginul. După ce ați confirmat linkul din e-mail, o să primiți un mesaj cum că loginul dumneavoastră a fost activat cu succes și vă puteți loga. Deci o să dăm click pe Login. Și o să introducem adresa de e-mail și parola setată anterior. După ce am introdus datele, o să dăm conectare. Ok, acum o să facem următorii pași, one by one, până la summary și o să începem cu master data. Trebuie să introducem următoarele date ale companiei, cum ar fi țara, și aici se referă strict la zona unde avem zona unde se află locația biroului. Ok, so your office is located. Deci dacă ai biroul, compania înregistrată în România, pe strada nu știu care, pe București, pe orice zonă, orice oraș din România, trebuie să apară aici România. Dacă ai firma în Germania, lăsăm Germania, nu e nicio problemă. Dacă ai firma înființată în altă parte, la fel, altă țară, trebuie să o trecem aici. Bun, și continuăm cu datele de locație pentru compania noastră, cum ar fi codul poștal, orașul, strada, numărul, adresa adițională, poate aveți o adresă, nu știu, scara blocului, parterul, habar n-am. Prefixul pentru numărul de telefon, plus 40 pentru România, plus 49, plus 47, plus 48, depinde unde aveți înființată societatea. Telefon, area code, aici puteți să puneți ca un prefix pentru numărul de telefon, 075, 072, 078, n-are importanță, și numărul de telefon. După ce am completat toată această rubrică, continuăm în partea de jos.
În partea de jos ni se cere VAT number-ul, deci o să introducem VAT number-ul de Germania și în partea de jos acum ne cere numărul de identificare și autoritatea de care facem parte. Nu știu dacă țineți foarte bine minte, când v-ați înregistrat pentru codul de TVA pe Germania, ați primit de la finanțe un număr de registrare cu, nu știu, 783/14/6800, ceva de genul, un număr de genul acesta. Acel număr trebuie să-l introduceți aici, iar aici autoritatea de care faceți parte. CEMI Sud, Vest, Est sau care mai fi. În partea de jos, la Recovery Contact, trebuie să introducem o persoană, o adresă de e-mail, ca backup în caz că, nu știu, se întâmplă ceva cu contul și vrem să recuperăm datele, nu ne mai aducem aminte login-ul anterior, e bine să avem un e-mail de rezervă sau ne-a fost spart adresa de e-mail. Cu această nouă adresă de e-mail ne putem recupera datele. Deci puteți să treceți o altă adresă de e-mail a voastră, o adresă personală, o altă adresă a firmei, orice doriți voi aici la care să aveți acces. Optional data, ok, prima parte nu o completăm. Aici trebuie să bifăm categoriile care se regăsesc în activitatea firmei noastre. De exemplu, dacă vindeți, nu știu, mobilă, electronice, toys, produse pentru animale, de beauty, textile, bifați fiecare categorie unde știți că se regăsește activitatea firmei voastre. Iar mai departe ne întreabă care este canalul principal de vânzări, dacă avem un magazin fizic, dacă vindem prin mail-uri, facem oferte, dacă importăm și facem wholesaling, dacă suntem direct supplier, adică noi producem produsul respectiv. Cum știți voi că este mai bine pentru activitatea voastră, dacă aveți un magazin fizic, bifați un magazin fizic, dacă faceți import wholesaling, bifați import wholesaling. Dacă sunteți distribuitor direct, ok, suntem distribuitori. Și o să dăm Next. După ce am dat Next, o să intrăm în următoarea zonă, detalii despre packing. Aici o să avem două categorii, packing-ul care este supus noului sistem și packing-ul care nu este supus noului sistem, nu e luat în considerare. Așa că suntem obligați în prima categorie să selectăm una dintre cele două opțiuni de aici. În prima parte, dacă citiți, și vă rog să citiți foarte atenți această parte, o să observați că prima categorie deja include cam toată gama de activitate pentru majoritatea companiilor, cum ar fi retail, shipment în packing de, nu știu, carton, polybag-uri, deci cu siguranță va trebui să bifăm. În cea de-a doua categorie, citiți foarte bine, dacă sunteți distribuitor, ok, va trebui să bifați și pe aceasta. În categoria care nu participă activ în acest sistem nou, e bine să luați în calcul și aceste lucruri, fiindcă nu trebuie de vederea, și să selectați gen categoriile care vă reprezintă, unde se regăsesc produsele voastre. De exemplu, produse de unică folosință care se folosesc o singură dată, de exemplu o doză de cola, ai băut cola, nu cred că mai ai umplit doza ca să o folosești iarăși. Mai avem alte ambalaje, mai avem hazmat-uri, produse de transport, cum ar fi acești paleți, chingile. Ok, mai sunt lăzile de bere, deci sunt destule. După ce ați bifat aceste categorii unde se regăsesc produsele și activitatea voastră, o să dăm Next. Pe partea de Edit Brand Names, o să vi se solicite să dați un nume al unui brand care să fie al vostru. Dacă nu aveți un brand, nu e nicio problemă, fiindcă vi se cere să dați un nume, astfel încât să le fie lor ușor să identifice aceste packing-uri puse pe piață. Și chiar acolo să citiți în detalii, spune că dacă nu aveți un brand înregistrat pe numele companiei voastre, să dați doar numele companiei și va fi suficient. Ceea ce am făcut și în partea de jos, am furnizat numele companiei mele, care este plurat, și am dat Next. Ok, în partea de summary o să derulăm în jos și ajungem la partea de statement, unde ne pune să
declarăm pe propria răspundere că tot ce am zis este adevărat și suntem de acord cu ce a fost mai sus. Deci o să dăm bifăm că suntem de acord și o să dăm Submit Change Registration. După ce o să dăm acest Submit, o să ne genereze codul unic pe care trebuie să-l introducem în Amazon. A fost greu? Eu zic că nu. Dacă consider că ți-a fost de ajutor acest scurt tutorial și consider că vrei să mai vezi și alte tutoriale asemănătoare, atunci te rog, lasă-mi un like și un subscribe ca să fii la curent cu ultimele postări. Salut și numai bine!